făcut, doamnă. N-am vrut să mai vorbesc. N-ați vrut să vorbiți, dezamăgit. nu dumneavoastră, nu că n-ați vrut să vorbiți. Puteți să vă puneți fesul în cap și să stați acasă și nu să sunați, că nu Dana era președinte, să căutați tot felul de... Nu, Dana este secretară angajată a sindicatului, nu este președinte. Nu, e subordinea președintelui, doamnă. E subordinea președintelui. Păi nu, vă duc aminte că și nu sunteți angajată al sindicatului și sunteți plătiți de banii sindicatului. Foarte bine, uite că mi-ați adus aminte de chestie și... Da, păi nu, că trebuie să le clarificăm pe toate, să vedem. Deci când am vrut să fim corecți la ședința aia, ați spus că am greșit. Care corect, mă? Care ședință? Da, cu acele ore suplimentare. Băi, te rog frumos, lasă-mă jos. Nu așa, domnul Tiber. Băi, Todică, te rog frumos, mâine vorbim și dacă toată lumea aia zice că tu ai... Dar toți sunt, domnul Tiber, Toți am fost de acord atunci, numai dumneavoastră ați fost... Nu, doamnă. Păi de ce? Așa mi-a spus și atunci, de-aia am plecat. Las-o jos. Așa? De ce? Dar v-am Da, spus vorbim ceva. cu... Vreți să vorbim sau închidem ședința? Domnul Tiber, ce am cerut Am spus noi că la puneți ședința întrebarea aia? și răspuns. Ce am cerut noi la ședința aia? Când ați strâmbit Uitați, pentru actele- ce faceți pentru cei necăjiți, sunteți un sfânt al solidarității, mai vechi. Sindicale, de aceea vă iubim, Sfinte Gheorghe Tiber. Da, și vă spun la toată lumea. M-am închinat la dumneavoastră ca la o icoană.